Mai mult fuși, mă puteam să pun pariu cât fiu când am căzut și-am spus în vorbă. Să știu. Ce mișto. Să știu, ești de comă, nu mai ești om, mă. Tu nu ați cu jumate de normă, rulezi și fumezi până ador, mă. Muncești când ești tras pentru banda de formă. Poți să Dai! Cine era? Moment! Oago, sticlă, bă, vodcă la 2 lei. Ce ai acolo?